Bine v-am găsit și astăzi. Dacă este duminică, facem sport, pentru că emisiunea Sport Dietă și o vedetă tocmai începe. Avem rubrici foarte interesante astăzi, dar cel mai interesant lucru este să vă ridicați acum de pe canapea și împreună cu mine, cu Laura, să faceți niște mișcări care sunt sigură că vă vor ajuta să înțelegeți că mișcarea trebuie să facă parte din stilul vostru de viață. Laura, ce facem astăzi? Picioare, așa? Triceps și abdomen. Da? Adică prima să avem niște fesieri bine conturați. La modă, bine definit și împotriva gravitației. Da? Prima exercițiu, Florentina, piciorul drept pe step. Așa. Semigenoflexiune cu deplasare. Una, două, respirăm. Trei, patru. Știi ce-mi place? Că șase. Zona șapte, asta de exerciții. Opt. Și încă o dată. Una, două, super. Trei. Suficient. Respirăm. Și triceps? Ai răbdare, te grăbi, respiră. Așa. Ne așezăm pe step, pe călcâie, sprijin pe brațe, atingem cu șezuta solul, sus, urcăm genunchi la piept și repetăm. Două, și respirăm, abdomenul tare. Trei, patru, atingem șezuta de sol. Că nu stați. Cinci, șase, încă două și ne oprim. Una. Super! Două! Mai Bravo. Facem sus? Hai. Bineînțeles! Să repetăm și cu piciorul stâng. Dacă nu aveți stepper, puteți să imitați acest lucru fără stepper. Gata? Și pe sol, se Hai. Poate. Și una, două, trei, patru, respirăm, cinci, șase, încă două, șapte, opt. Super! Și triceps? Cum te simți? E foarte bine, sper că a crescut și cei pulsul, de acasă. Nu? Respirăm, ne așezăm pe călcâie. Mișcarea 3, este 2, foarte 1, importantă. Și sus genunchiul. Sus. 2, 3, bate bine. 5, 6, respirăm, zâmbim. A, 8, auzi ce sună, Laura? 9, 10, pauză. Adevărul este că atunci când faci mișcare într-o stare de bine și organismul reacționează la fel. Laura, nu știu dacă ție îți place, dar eu beau foarte mult lapte de migdale. Ți-l recomand. Mulțumesc și frumos. Ce vreau să vă spun este că mișcarea trebuie să facă parte din stilul vostru de viață și pentru că îți dă o stare de bine extraordinară și pentru că ne face să ne simțim mai tineri, mai frumoși. Îți mulțumesc tare mult, Laura. Continuăm emisiunea cu rubricile binecunoscute.